și ținându-se de mână, îngerii cântau în cor. Sare sus, Duhul Sfânt, așeza pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Sare sus, Duhul Sfânt, așeza pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Ce vă spun acum nu-i o poveste de copii, deși au trecut mai mulți de 2000. Doar așa Crăciunul are pentru toată lumea rost, să vă fie cald în suflet. Spune asta, cum a fost? S-a născut Duhul Sfânt, așeza pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-a născut Duhul Sfânt, așeza pe pământ, nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Mulțumim că ați avut răbdare să ne ascultați. Copiii, sunt mândră de voi, v-ați descurcat foarte bine. Cei mai mulți ați fost foarte atenți, dar ați interpretat extraordinar de bine. Și vă felicit și eu vreau să-i mai aplaudați o dată. Am repetat doar de 2 ori. Vă așezați. Vă așezați. Acum intră în scenă Moș Crăciun. Moș Crăciun.